25 septembrie, Ioan 21, de la 1 la 3. După aceea, Iisus a mai arătat ucenicilor săi la Marea Tiberiadei. Iată cum s-a arătat: Simon Petru, Toma, zis Geamăn, Natanael din Cana Galilei, fiii lui Zebedei și alți doi din ucenicii lui Iisus erau împreună. Simon Petru le-a zis: mă duc să prind pește. Mergem și noi cu tine, i-au zis ei. Au ieșit și s-au suit într-o corabie și n-au prins nimic în noaptea aceea. Mă duc să prind pește. Iisus a prezentat în repetate rânduri ucenicilor săi ca cel înviat. Ei au știut că El trăiește și totuși viitorul a fost încă cuprins în întuneric pentru ei. Cum va fi viitorul? Cum să se poarte? Ce să facă? Petru a acționat foarte practic, spunând către câțiva din ei: eu mă duc să prind pește. Ceilalți au înțeles și s-au dus cu el. Ei, sau cel puțin câțiva dintre ei, s-au reîntors la vechea meserie. S-au urcat într-o barcă, s-au dus pe mare, dar nu au prins în noaptea aceea nimic. Aici ne aflăm în fața unei lecții hotărâtoare pentru copiii lui Dumnezeu, sau în special pentru aceia pe care Dumnezeu i-a chemat în lucrarea Lui. Copiii lui Dumnezeu sunt foarte scump plătiți, adică răscumpărați. Ei nu mai sunt al lor înșiși, ci al lui Dumnezeu, căci Domnul Iisus, prin sângele Lui Sfânt, i-a răscumpărat ca proprietatea Lui. Ei deci nu mai pot face ce vor, ci viața lor poate fi adăpostită cu un rost și cu rod numai atunci când decurge după voia lui Dumnezeu. Și aceasta este valabil în special pentru aceia pe care Domnul le-a chemat în lucrarea Lui. Azi avem de a face tot mai mult cu un creștinism unde planifică omul. El hotărăște și el lucrează, iar Dumnezeu să fie doar acela care să dea binecuvântare și finanțe la întreprinderea omenească. Dar întrebarea este dacă un asemenea creștinism mai are voie să poarte numele de creștinism. Creștinism nu este planificarea, decizia și acțiunea omului, ci creștinism este de la început și până la sfârșit lucrarea lui Dumnezeu și El doar atunci poate face lucrarea Lui în viața noastră, când noi umblăm pe căile Lui. Numai o asemenea viață poate fi cu rod și te poate face fericit, fiindcă cine este în întregime în mâna lui Dumnezeu, pentru acela răspunde în întregime Dumnezeu, de acela se îngrijește El. Ucenicii nu au prins nimic în noaptea aceea, nu au mai fost pescari, ci Domnul îi alesese ca pescari de oameni. Creștinii pot fi doar atunci folositori și pot avea succes dacă stau în aceea pentru care a chemat Dumnezeu. Și dacă noi nu știm cum va continua, atunci trebuie să așteptăm până când vom primi răspuns de la Domnul și El vine la timpul potrivit, dacă ne încredem în El.